Bună ziua, dragilor, și bun găsit și pe această cale din nou. Astăzi vă voi vorbi despre webinarul din luna iunie, webinar la care vă aștept, bineînțeles, cât mai numeroși. Și pentru că am vrut să dăm posibilitatea cât mai multor persoane de a accede la aceste informații pe care noi le transmitem, acest seminar este organizat în 7 limbi. Va fi în limba rusă, cu traducere în română, engleză, franceză, italiană, spaniolă și o noutate în limba maghiară. Sub acest video veți găsi link-urile cu paginile de prezentare pentru fiecare limbă și cu toate informațiile necesare. Acest webinar se va desfășura, așa cum spuneam, în luna iunie, pe parcursul a 4 zile, din 14 până în 17 iunie, și are ca teme de studiu structurile fundamentale ale lumii în dezvoltarea conștiinței vieții eterne, principiile de creare de către suflet ale legilor fundamentale ale lumii pentru a asigura viața eternă, structura fundamentală a lumii și învierea în lucrările lui Grigori Grabovoi. Mai exact, vom studia două aspecte principale. Fundamentarea științifică a posibilității unei vieți eterne într-un corp fizic sănătos și tânăr și punerea în aplicare a principiului nemuririi, iar a doua va fi fundamentarea științifică a unui astfel de fenomen precum învierea oamenilor, care este un vestitor al învierii generale. Și pentru că era nevoie să primim explicații de la cea care va ține acest seminar, am invitat-o alături de mine pe doamna Marina Moroschina, căreia îi spun bună ziua. Doamna Marina Moroschina, pentru cei care nu o cunosc, este conferențiar și profesor al Centrului Educațional din Belgrad. Deci bună ziua încă o dată și vă mulțumesc pentru prezența dumneavoastră aici. Здравствуйте, Марина Мороскина. Здравствуйте! Pentru că este atât de important acest webinar, Потому что для нас этот вебинар значит очень многое. Aș dori să vă adresez câteva întrebări. Хотелось бы вам поставить несколько вопросов. Я с радостью отвечу, потому что для меня этот вебинар тоже очень важный. Vă răspund cu mare plăcere pentru că webinarul este foarte important și pentru mine. Потому что мы будем говорить именно вот о основе, о фундаментальном устройстве мира. Pentru că o să vorbim în esență despre construcția fundamentală a lumii. Вот, которая обуславливает вообще, ну, скажем так, качество, да, событий, которые происходят в физической реальности. Care determină toate întâmplările și evenimentele în realitate, în realitatea fizică. Perfect, vă mulțumesc tare mult. Iată prima întrebare. În prezent... Спасибо большое. Вот первый вопрос. Deci, în prezent, în întreaga lume, В настоящее время во всем мире mulți oameni manifestă un mare interes pentru învățăturile lui Grigori Grabovoi. много людей проявляет огромный интерес к учению Григория Гробового. Învățăturile despre salvarea globală și despre dezvoltarea armonioasă. Учение о спасении и гармоничном развитии. Ideea centrală a acestor învățături Центральная идея этого учения este de a crea condiții pentru asigurarea vieții eterne является создание условий для обеспечения вечной жизни în corpurile fizice eterne ale tuturor oamenilor. является созданием условий для обеспечения вечной жизни в вечных физических телах всех людей. Ce ne puteți spune despre acest lucru? Что вы можете сказать об этом? Дело в том, что люди всегда стремились к здоровой, радостной, счастливой жизни в молодых и активных физических телах. Dintotdeauna oamenii și-au dorit o viață sănătoasă, plină de bucurii
fericită în corpuri fizice tinere și active. Во все времена и духовная практика, и научные исследования были направлены на то, чтобы продлить такой образ жизни на максимально долгий срок. În toate timpurile, atât experiența spirituală cât și cercetarea științifică au avut ca scop prelungirea acestui mod de viață cât mai mult timp posibil. И вот сегодня мы с вами имеем на Земле знания, изучая и практикуя которые, человек может обеспечить себе и своим близким именно такую жизнь на неопределенно долгий срок. Și acum, pe Pământ, avem acele cunoștințe care, studiate și practicate, pot permite unui om să ofere o astfel de viață sie și celor dragi lui pentru o perioadă de timp nedeterminată. И речь не идет о сотнях или тысячах лет, во время которых человек может позволить себе вообще не болеть и не страдать. Nu este vorba de sute sau mii de ani, timp în care un om poate să nu se îmbolnăvească sau să nu sufere de boli. Речь идет о вечной жизни в физическом теле каждого человека. Vorbim despre viața eternă în corpul fizic al fiecărei persoane. Григорий Гробовой говорит, чтобы человек начал жить здоровой и счастливой жизнью, он должен начать жить вечно. Grigori Grabovoi spune că pentru că un om să trăiască o viață sănătoasă și fericită, trebuie să înceapă să trăiască etern. Вечность материи физического тела человека заложена изначально в структуру самого тела. Eternitatea materiei corpului fizic al omului este incipient conținută în structura corpului însuși. Ведь атом – это вечная субстанция, Pentru că atomul este o substanță eternă. а значит, структура, состоящая из вечных элементов, тоже должна быть вечной. Așadar, structura formată din elemente eterne trebuie să fie și ea eternă. Это логически понятно. Este clar din punct de vedere logic. А Григорий Гробовой, всемирно известный ученый, с 1992 года на практике доказал возможность вечной жизни. Din 1992, Grigori Grabovoi, om de știință de renume mondial, a demonstrat în practică posibilitatea vieții eterne. Люди, излеченные от рака 4-й стадии с помощью этих знаний, продолжают жить дальше здоровой и активной жизнью. Persoanele vindecate de cancer în stadiul 4, cu ajutorul acestor cunoștințe, continuă să ducă o viață activă și sănătoasă. Случаи омоложения и даже воскрешения подтвержденные медицинскими исследованиями, доказывают, что знания, которые принес людям Григорий Гробовой, уникальны. Cazurile de întinerire și chiar de înviere, dovedite de cercetările medicale, demonstrează unicitatea cunoștințelor aduse oamenilor de Grigori Grabovoi. Система знаний Григория Гробового построена на законах мышления. Sistemul de cunoștințe al lui Grigori Grabovoi este construit pe legile gândirii. А значит, она может быть освоена любым человеком, независимо от его образования, места проживания и мировоззрения. Acest lucru înseamnă că poate fi asimilat de către oricine, indiferent de educația sa, locul de reședință sau viziunea asupra lumii. Mulțumesc! Cuvântul înviere a răsunat în povestirea dumneavoastră. В вашем рассказе прозвучало слово «воскрешение». Acesta este un fenomen pe care oamenii îl cunosc și nu doar din scripturi. Это явление, которое известно людям не только из текста священных писаний. Din când în când pe pământ are loc câte o înviere a unor oameni ai căror medici au diagnosticat afecțiuni incompatibile cu viața.
Время от времени на Земле происходит воскрешение людей, у которых врачи констатировали состояние, несовместимое с жизнью. În ciuda faptului că, deși acest fenomen este destul de rar, mulți oameni sunt interesați de el. Несмотря на то, что пока это явление достаточно редкое, у многих людей оно вызывает повышенный интерес. Ce spune Grigori Grabovoi despre acest lucru? Что Григорий Гробовой говорит об этом? Григорий Гробовой говорит, что воскрешению можно научить людей, как любой стандартной процедуре. Grigori Grabovoi spune că poate fi învățată de oameni ca orice procedură standard. Механизм восстановления физического тела при воскрешении принципиально не отличается от механизма излечения человека от болезней. Mecanismul de restabilire a trupului fizic în timpul învierii nu este în principiu diferit de mecanismul de vindecare a ființei umane de boli. Просто при воскрешении приходится восстанавливать больший объем материи. Doar că în timpul învierii este nevoie de restabilirea unei cantități mai mari de materie. Но, конечно, самое главное отличие пока то, что в сознании людей есть знание об опыте излечения от болезней, а вот об опыте воскрешения нет. Dar, desigur, cea mai importantă diferență este că oamenii au în conștiința lor cunoștințele despre experiența vindecării bolilor, dar nu și experiența învierii. Григорий Гробовой на научной основе развеял миф о том, что смерть – это неизбежный атрибут жизни. Grigori Grabovoi a demontat științific mitul conform căruia moartea este inevitabil al vieții. Он доказал, что болезнь и разрушение физического тела – это нарушение фундаментальных законов, на основе которых построен наш мир. El a demonstrat că boala și distrugerea corpului fizic reprezintă încălcarea legilor fundamentale pe care este construită lumea noastră. Как только человек познает эти законы, он получит в свои руки возможность полного контроля над материей своего физического тела. De îndată ce învață aceste legi, omul are în mâinile sale posibilitatea de a controla pe deplin materia corpului său fizic. Конечно, неразрушимость и неуничтожимость – это основные характеристики, которыми обладают вечные физические тела. Desigur, indivizibilitatea și indestructibilitatea sunt principalele caracteristici ale corpului fizic etern. Научиться жить и быть здоровым вечно несложно, потому что вечность изначально по факту рождения присуща физическим телам. A învăța să trăiești și să fii sănătos pentru totdeauna nu este dificil, deoarece eternitatea este inerentă corpurilor fizice încă de la început, prin faptul nașterii. Foarte interesant. Mi s-a părut ciudat însă faptul că oamenii care sunt interesați de înviere nu sunt gata să vorbească despre viața eternă în corpurile fizice ale oamenilor. Ce părere aveți despre acest lucru? Очень интересно. Но мне показалось странным, что люди, которые интересуются воскрешением, не готовы говорить о вечной жизни в физических телах людей. Что вы думаете об этом? Это действительно странно. Este într-adevăr ciudat. Ведь воскресший человек возвращается в физический план, уже имея вечное, неуничтожимое физическое тело. O persoană înviată se întoarce în planul fizic, având deja un corp fizic etern și indestructibil. Для того, чтобы помочь человеку воскреснуть, люди, которых интересует практика воскрешения, должны освоить знания о вечной жизни сами. Pentru a ajuta o persoană să fie înviată, oamenii care sunt interesați de practica învierii trebuie să stăpânească ei înșiși cunoștințele vieții eterne.
Ведь методы воскрешения в первую очередь направлены на передачу знаний о технологии воскрешения, о душе ушедшего человека. Doar metodele de înviere au ca scop principal transferul cunoștințelor despre tehnologia de înviere către sufletul persoanei plecate. И получается, что у живущих сейчас на Земле людей есть реальная возможность развить свои физические тела до уровня вечных тел без переживания опыта ухода с физического плана. Reiese că oamenii care trăiesc acum pe pământ au o șansă reală de a dezvolta corpurile fizice până la nivelul corpurilor eterne, fără a trăi o experiență prin care își părăsesc planul fizic. Ведь задачу вечной жизни в физических телах Создатель поставил перед каждым человеком при его создании. Pentru că Creatorul a pus sarcina vieții eterne în trupurile fizice, în fața fiecărui om, în momentul creației sale. Вот почему в определенное время вернутся все. De aceea, după o anumită perioadă de timp, toată lumea se va întoarce. Так зачем же усложнять задачу? Deci de ce să complicăm sarcina? Реализация принципа неумирания всеми живущими должна стать сегодня повесткой дня для всех. Realizarea principiului nemuririi de către toate viețuitoarele ar trebui să fie agenda de astăzi a tuturor. Тем более, что у нас теперь есть все для этого необходимое. Система знаний Григория Гробового. Cu atât mai mult, cu cât avem tot ce este necesar pentru acest sistemul de cunoștințe al Grigore Grabov. Omul a creat, este creat după chipul și asemănarea Creatorului. Человек создан по образу и подобию Творца. După cum știm, personalitatea omului are aceleași funcții și capacități cu personalitatea Creatorului. Как мы знаем, личность человека имеет такие же функции и возможности, что и личность Творца. Puteți să ne spuneți ceva despre acest lucru? Не могли бы вы немного рассказать об этом? Despre importanța acestui fapt și despre scopul său? О важности этого факта и его цели. Care este rolul omului în această creație și de ce este atât de important să ne dezvoltăm conștiința pentru a ne asigura că toți au parte de o viață eternă? Какова роль человека в этом творении и почему так важно развивать наше сознание для обеспечения всем вечной жизни? Когда мы говорим о Боге-создателе всего мира, нам нужно воспринимать его как личность, личность действующую. Când vorbim despre Dumnezeu, Creatorul întregii lumi, trebuie să-L percepem ca pe o persoană în acțiune. Для того, чтобы создать наш бесконечный и вечный мир, а затем контролировать его для вечного гармоничного развития, Бог сначала самовоссоздался в целостном виде, в виде личности, имеющей душу, дух, сознание и физическое тело. Pentru a crea lumea noastră infinită și eternă și apoi pentru a o controla în vederea unei dezvoltări eterne și armonioase, Dumnezeu s-a autocreat mai întâi ca o personalitate întreagă cu un suflet, cu un spirit, o conștiință și un corp fizic. Все эти структуры являются управляющими. Toate aceste structuri sunt de control. Именно действием души, духа, сознания и физического тела с помощью фундаментальных законов Бог-Создатель управляет всей реальностью для обеспечения безопасности всех элементов мира и для их вечного функционирования. Prin acțiunea sufletului, a spiritului, a conștiinței și a corpului fizic, prin intermediul legilor fundamentale, Dumnezeu Creatorul guvernează întreaga realitate pentru a asigura siguranța tuturor elementelor lumii și pentru funcționarea lor eternă. Человек
созданный по образу и подобию Бога, Создателя, имеет в своей личности все необходимые знания и возможности, чтобы в определенный момент стать полноценным помощником Бога для реализации его задач. Omul, creat după chipul și asemănarea lui Dumnezeu, Creatorul, are în personalitatea sa toate cunoștințele și capacitățile necesare pentru a deveni la un moment dat un ajutor deplin al lui Dumnezeu pentru îndeplinirea sarcinilor sale. Да, в учении Григория Гробового большое внимание уделяется развитию сознания человека. În învățăturile lui Grigore Grabovoi se acordă mai multă atenție dezvoltării conștiinței omului. Потому что именно от состояния сознания зависит готовность личности человека во всей полноте реализовывать задачи своей души. Aceasta pentru că disponibilitatea persoanei omului de a îndeplini sarcinile sufletului său în plenitudinea timpului depinde de starea conștiinței. Сознание – это структура, позволяющая душе управлять телом. Conștiința este structura care permite sufletului să controleze corpul. Душа, материальной частью которой является тело, через структуру сознания взаимодействует с реальностью. Sufletul, a cărui parte materială este corpul, interacționează cu realitatea prin intermediul structurii conștiinței. Сознание – это структура, объединяющая духовную и физическую материю. Conștiința este o structură care combină materia spirituală și fizică. Получается, что человек с развитым сознанием обладает безграничными возможностями для изменения любых негармоничных событий в позитивном направлении. Reiese că omul, cu o conștiință dezvoltată, are posibilități nelimitate de a schimba orice eveniment dezarmonios într-o direcție pozitivă. Методы Григория Гробового позволяют человеку научиться напрямую из своего сознания управлять любыми событиями в любом интервале времени, менять прошлое, гармонизировать настоящее и строить в будущем только позитивные события свои и всего мира. Metodele lui Grigore Grabovoi permit să înveți să optezi direct din conștiința ta orice eveniment din orice perioadă de timp, să schimbi trecutul, să armonizezi prezentul și să construiești în viitor numai evenimente pozitive pentru tine și însuți și pentru întreaga lume. O ultimă întrebare pentru astăzi. Să vorbim despre posibilitatea învierii universale. Ați putea detalia acest lucru? И последний вопрос на сегодня. Поговорим, пожалуйста, о возможности всеобщего воскресения. Не могли бы вы подробнее рассказать об этом? Физическая реальность является проекцией коллективного сознания по одному из его параметров. Realitatea fizică este o proiecție a conștiinței colective prin unul dintre parametrii săi. Чем больше людей на Земле, тем стабильнее и безопаснее наш мир. Cu cât sunt mai mulți oameni pe pământ, cu atât lumea noastră este mai stabilă și mai sigură. Идея всеобщего воскрешения, которая описана в духовных писаниях, как раз подтверждает, что тогда, когда одновременно все люди будут воплощены в своих физических телах на Земле, наступит рай. Ideea învierii universale, descrisă în scrierile spirituale, nu face decât să confirme faptul că atunci când toți oamenii se vor întrupa simultan în corpurile lor fizice, va exista un paradis pe pământ. Или, как мы говорим уже сегодня научно, вечная жизнь для каждого и для всех. Sau așa cum spunem noi astăzi din punct de vedere științific, viață eternă pentru toți și pentru toate. Жизнь, где уже не будет места деструкции, страданиям. Viață în care nu este loc de distrugere și de suferință. Где каждый человек сможет вечно развивать свой творческий потенциал. În care toată lumea își va putea realiza potențialul creativ pentru totdeauna. Здоровое, молодое и активное общество высокодуховных людей.
o societate sănătoasă, tânără și activă, formată din oameni cu un înalt nivel spiritual. Вот наше будущее. Acesta este viitorul nostru. Григорий Гробовой заговорил о воскрешении потому, что именно возврат в физическую реальность воскресших людей будет неоспоримым доказательством реальности вечной жизни для всех. Grigore Grabovoi a vorbit despre înviere, deoarece întoarcerea oamenilor înviați în realitatea fizică va fi dovada incontestabilă a realității vieții eterne pentru toată lumea. Для того, чтобы приблизить этот день, когда все ушедшие воскреснут, нужно, чтобы люди перестали воспринимать воскрешение как чудо. Pentru a ne apropia de acea zi când toți cei plecați vor învia, este necesar ca oamenii să înceteze să mai perceapă învierea ca pe un miracol. Понимание существующего божественного механизма, позволяющего воссоздавать душам людей их утерянные физические тела, переводит понимание этого явления на научную основу, а значит, позволяет запустить этот процесс системно и повсеместно. Înțelegerea mecanismului divin existent care permite recrearea sufletelor oamenilor în corpurile lor fizice pierdute, transferă înțelegerea acestui fenomen la o bază științifică, permițând astfel inițierea acestui proces în mod sistematic și universal. Для того, чтобы все люди на нашей планете смогли начать жить радостной, здоровой и активной жизнью, нужно как можно шире распространять знания учения Григория Гробового. Pentru ca toți oamenii de pe planeta noastră să poată începe să trăiască o viață veselă, sănătoasă și activă, este necesar să răspândim cât mai mult posibil cunoștințe despre învățăturile lui Grigore Grabovoi. Нужно, чтобы желание понять, разобраться в том, как устроен мир, и начать использовать технологично божественные инструменты пробуждалось в каждом человеке. E necesar ca în fiecare persoană să se trezească dorința de a înțelege, cum este structurată lumea și de a începe să folosească instrumentele divine din punct de vedere tehnologic. Только объединив усилия всех людей, мы сможем изменить нашу реальность. Numai prin unirea eforturilor comune a oamenilor vom putea schimba realitatea noastră. Mulțumesc tare mult, dr. Marina Moroschina, pentru aceste explicații. Mulțumesc pentru prezența dumneavoastră aici în acest interviu și să sperăm că vom avea cât mai multă lume prezentă la acest webinar care să poată să perceapă aceste informații. Спасибо вам большое, Марина Мороскина, что вы были с нами. Спасибо вам большое за ваше участие в этом интервью. И мы верим, что очень много людей будут участвовать в нашем вебинаре. Большое спасибо за эту возможность dонести вот до большого количества людей очень интересную и важную на сегодняшний день для всех информацию. Vă mulțumesc frumos pentru această posibilitate de a aduce la cunoștință unui cerc cât mai mare de oameni aceste informații prețioase. Увидимся на вебинаре. Ne vedem la webinar. Mulțumesc încă o dată. Deci, dragi prieteni, vă așteptăm în număr cât mai mare. Găsiți informațiile, nu uitați, sub acest video. Găsiți informațiile în toate limbile disponibile pentru acest webinar. La revedere și pe curând ne vedem în 14 iunie.